Cea mai importantă ședință FOMC din istorie este aproape aici. Mâine, Jerome Powell ne va spune dacă ține dobânda de referință la 4,5% unde este în momentul de față sau cumva s-a răzgândit după presiunile făcute de Donald Trump în ultima perioadă în care l-a și amenințat că îl va da afară. Desigur, s-a răzgândit în trecut și a zis că nu vrea să-l dea afară pe Jerome Powell. Cine știe, poate a fost o discuție acolo și mâine oare vom vedea o surpriză de la Jerome Powell. În acest video, desigur, vom discuta ce ar putea face Jerome Powell mâine și care ar fi impactul asupra piețelor financiare. Ne vom uita la toți indicatorii, vom vedea care sunt probabilitățile pentru ședința de mâine și, desigur, ce am vrea să vedem, deoarece este un moment important, da? Un moment important ce va zice mai repede decât ce va face Jerome Powell mâine, deoarece economia cumva în momentul de față este într-un mic declin și vom vorbi imediat. Iar pentru piețe, istoric, este foarte important ca Jerome Powell să nu fie prea târziu, să nu scadă dobânda de referință prea târziu, deoarece istoric asta s-a transformat într-o recesiune și cheia întotdeauna a fost la politica monetară, dacă vom vedea recesiune sau nu și desigur dacă piețele vor continua să urce sau ce am văzut până acum a fost doar un raliu care ulterior va fi ratat și vom merge mult mai jos decât situația pe care am văzut-o la începutul lunii aprilie, o lună aprilie foarte, foarte volatilă, cum n-am mai văzut din 2020 sau 2008 sau cine știe 1980, când am avut anumite probleme economice. Volatilitatea pe S&P 500 a fost una destul de mare și asta de obicei îți arată probleme economice și incertitudine. Această incertitudine sigur dată și de aceste tarife a lui Donald Trump. Mâine, începând cu ora 21, vom vedea care este rezultatul pe dobânda de referință. La 21:30 vom vedea conferința de presă a lui Jerome Powell împreună. Vom fi live. Deci, dacă sunteți nou privitor aici, apăsați butonul de subscribe și clopoțelul, deoarece mâine veți primi notificare undeva pe la ora 8, 8 jumate, ora României, cu vreo oră înainte de conferința de presă a lui Jerome Powell, în care vom avea o prezentare și mai stufoasă decât vedeți aici despre acest eveniment, care e unul important, care va decide traiectoria piețelor următoarele 2-3 luni, dar și o posibilă recesiune dacă Jerome Powell nu acționează. Ok, bun. Hai să vedem aici ce se întâmplă și care sunt probabilitățile pentru mâine. Ne putem uita la nivel de probabilități, putem să vedem 95,5% ca Jerome Powell să nu miște dobânda de referință. Vom vorbi imediat dacă este bine sau nu și ce cred eu. Desigur, spuneți-vă și voi opinia în comentarii dacă considerați că Jerome Powell ar trebui să taie dobânda de referință în momentul de față, după ce, desigur, vedeți datele pe care vi le arăt imediat. Un 4,5% putem să observăm aici, cu o scădere de 25 de puncte de bază mâine. Asta e probabilitatea doar de 4,5%. Deci este foarte improbabil ca mâine Jerome Powell să ia această decizie să taie dobânda de referință. Hai să vedem la ședința viitoare, adică după ce vedem pe asta de pe 7 mai, mai avem una pe 18 iunie aici. Nici pe 18 iunie putem să vedem că avem 70% șanse în momentul de față ca dobânda să rămână la același nivel. Ok? Deci nici atunci, doar la ședința din 30 iulie putem să vedem că sunt șanse de vreo 57% de o tăiere de 25 de puncte de bază. Deci, cumva, analiștii ne spun în momentul de față că nu vom vedea tăiere nici acum în mai, dar nici în iunie, cel puțin asta preconizează aici și vom vedea în iulie. Întrebarea este, va fi prea târziu pentru Jerome Powell dacă va tăia în iulie? Vom discuta imediat. Dar la ședința de mâine, din punctul meu de vedere, ce este foarte important de văzut, este adunul al Jerome Powell. Din punctul meu de vedere, cred că va rămâne dobânda la același nivel. Nu cred că va veni cu o surpriză, dar cred că au fost discuții între el și Donald Trump sau măcar prin interpuși, ca să așa se face de obicei. Posibil secretarul trezoreriei Bessent să fi vorbit cu Jerome Powell, să-i fi spus anumite chestii pe care i le-a transmis Donald Trump. În legătură cu aceste tarife, ați văzut că și Donald Trump cumva a diminuat discuția despre tarife, chiar a făcut acea pauză de 90 de
de zile, plus a început să înțeleagă și cu China. Cumva a dat un pic de la el în ceea ce privește aceste tarife pentru poate ca politica monetară să devină un pic mai nerestrictivă și Jerome Powell să aibă mai multă claritate în ceea ce înseamnă aceste tarife. Desigur știm că Jerome Powell este foarte speriat de inflație, nu? Și o să discutăm imediat care-i spaima lui și de ce nu taie. Din punctul meu de vedere, el deja ar fi tăiat dobânda de referință în această ședință dacă Donald Trump nu ar fi pus aceste tarife, deoarece avea toate datele pe care le vom analiza imediat de partea lui pentru o tăiere acum sau în ședința viitoare. Punând aceste tarife cumva, Jerome Powell este într-o zonă de incertitudine. Mai e și zona de încăpățânare poate pentru Jerome Powell, să nu-i fapt că pe plac lui Donald Trump și să taie dobânda, deoarece a zis de mai multe ori că ar trebui să taie dobânda de referință, poate să-i facă cumva să-i facă cumva zona aia să nu-i facă pe plac lui Donald Trump și de asta nu taie dobânda, dar desigur de asta va depinde dacă SUA intră în recesiune sau nu și asta știe foarte, foarte bine și Donald Trump. Dacă nu dai drumul, nu neapărat la printa, dar cumva politica monetară să fie mai nerestrictivă, nu ai cum să ții economia mai departe la niveluri foarte, foarte mari și nici piețele economice nu ai cum, deoarece ești într-un mic declin. Ce aș vrea să văd de la Jerome Powell mâine? Aș vrea să văd o atitudine mai dovish, o atitudine în care să nu mai fie atât de extrem cum a fost la conferința de presă precedentă în care zicea că nu vede niciun fel de tăiere de dobândă în momentul de față. Aș vrea să dea măcar un hint că anul ăsta, nu neapărat la ședința viitoare, va începe tăierea și vede și el acest declin economic pe care îl vom explica imediat. Deci asta aș vrea să aud și aș mai vrea să aud și faptul că ar trebui să oprească și mai mult scoaterea banilor din economie, acel QT, Quantitative Tightening, ok, pe zona de engleză, în care să vadă, să zicem, impactul economic în următoarea perioadă, nu imediat. Poate lucrurile încă arată bine din punct de vedere a locurilor de muncă adăugate, cum am văzut că s-au adăugat mai multe decât era așteptat, dar știm că acele locuri de muncă sunt mereu revizuite cu vreo 30-50% de la lună la lună, de obicei în jos. Deci nu este un indicator atât de bun. Ai șomajul la 4,2, care nici el este un lagging indicator, cumva te uiți, să zicem, la această piața muncii și zici ok, piața muncii este foarte stabilă momentan cu șomajul la 4,2, dar dacă ai vedea vreodată un 4,8 de la o lună la lună, atunci ar fi prea târziu. De asta este în spate, este lagging cumva acest indicator de șomaj, dar Jerome Powell se uită foarte, foarte mult la asta și de-aia n-a mișcat nimic până acum, pentru că șomajul a stat destul de calm la 4,2, 4,1, 4%, piața muncii încă nu suferă extraordinar. Inflația, pe de altă parte, este și ea în scădere, de la PCE, de la CPI, de la Core CPI, la orice te uiți în materie de inflație momentan este în scădere, care cumva te duce spre zona aia, să zicem, de a tăia dobânda, deoarece știm că el vrea să vadă inflația undeva la 2%. Eu zic că mergem și sub 2% la un moment dat, chiar dacă tarifele astea pot face o inflație pe termen scurt. Până și el a zis că aceste tarife pot fi tranzitorii în materie de inflație. Deci ce aș vrea să aud? Aș vrea să aud cumva un Jerome Powell mai dovish. Asta ar da o perioadă pentru piețe să facă acel price in până la ședința din iunie, până la ședința din iulie. Cumva avea o perioadă foarte, foarte bună în care piețele ar urca. Asta ar fi partea pozitivă și asta aș vrea să văd. Va fi Jerome Powell atât de dovish? Nu. Totuși, cred că va da și el sentimentul că lucrurile nu mai sunt atât de bune economic cât a fost în trecut și poate asta este suficient. Nu cred că va fi atât de dovish, dar nici nu cred că va fi hawkish, la modul în care nu tăiem dobânda, QT-ul rămâne și mergem așa mai departe cu ăsta 4,5, nu dă niciun fel de hint că va tăia dobânda. Nu cred. Ar putea face asta numai dacă ar vrea o recesiune, numai dacă ar vrea să-i întoarcă lui Trump. Nu știu dacă Jerome Powell poate să meargă până la cap, deoarece l-am văzut pe Trump cumva că a dat înapoi. Deci o discuție acolo între ei a fost. Deci nu pot să-l văd mâine pe Jerome Powell atât de hawkish, adică atât de negativ. Da? Dovish înseamnă că este porumbel, vine de la dov.
din engleză, adică este porumbel, este un pic pozitiv, da, spre zona aia. Hawkish e la nivelul în care vrea să fie negativ, da, vrea să fie negativ și cumva nu vede o tăiere de dobândă, nu vede încetarea QT, nu vede încetarea scoaterilor banilor din economie și restul. Asta ar fi cazul negativ. Dacă Jerome Powell n-ar da niciun fel de hint mâine, să zică ok, și ceva, vom tăia la un moment dat anul ăsta, da, în următoarele luni, probabil vom tăia dobândă dacă lucrurile continuă așa, dintr-o postură pozitivă, adică nu dintr-o forțare, deoarece dacă mulți fac confuzia asta, că domnule, dacă taie Jerome Powell dobânda e nasol, vine recesiunea. Nu neapărat, dacă el o taie bine și o taie înainte, ok, o taie cum trebuie, nu vine recesiunea și lucrurile cresc de obicei. Dacă el o taie prost, adică este prea târziu, atunci lucrurile sunt negative. Depinde cum o privește Jerome Powell. Din punctul meu de vedere, ar trebui să gândească să taie în următoarele 2 ședințe, mâine nu, dar de la ședința din iunie-iulie ar trebui să se gândească să taie. De ce? Hai să vedem aici, da? Hai să vedem. Bun. Produsul intern brut este foarte important aici. Economia SUA s-a contractat pentru prima dată în 3 ani la începutul anului 2025. Conform estimărilor preliminare, PIB-ul real măsurat, ajustat la inflația tuturor bunurilor și serviciilor produse din SUA s-a contractat cu o rată, hai să dăm un pic mai mult aici, s-a contractat cu o rată de 0,3% în primul trimestru acestui an. Acesta reflectă o încetinire semnificativă față de creșterea de 2,5% din trimestrul 4 și a fost mai mică decât prognoza de 0,2. Deci putem să vedem aici, dacă mergem un pic mai jos, GDP-ul real era prognozat la 0,2-0,3 pe urcare, el a venit negativ la minus 0,3. Asta îți arată în primă fază o încetinire, desigur, economică, nu? Plus știm foarte bine că dacă ăsta vine negativ și pe următorul trimestru, atunci cumva, din punct de vedere al recesiunii, e o recesiune tehnică, ok? Și cumva ai vrea să eviți asta și ai vrea să tai înainte, n-ai vrea să tai în momentul în care vezi că se întâmplă asta deja, deoarece ar fi prea târziu. Rolul lui Jerome Powell, mulți nu înțeleg că el zice mereu more data, vrem să vedem, domnule, mai multe date, rolul lui e să interpreteze aceste date înainte, adică înainte, nu în momentul când vezi că urcă șomajul la 5%, zici gata, acum tăiem, păi e deja prea târziu, ok? Sau zici urcăm dobânda, păi cum a făcut când s-a dus la 9,1, el deja trebuia să o urce dinainte, nu trebuia în mare parte să aștepte, el trebuia să vadă deja problemele economice și să vină înainte. Am mai explicat eu pe live-uri, vă aștept și mâine, desigur, v-am zis mai devreme, am explicat eu ca și cum ești bolnav și începi să iei paracetamol înainte cu vreo câteva zile, deja ai simptomele, știi, vrei înainte să pui, nu în momentul ăla când cazi la pat. Dacă ai căzut la pat, nu te mai ridici o perioadă, ok? Deci ăsta este rolul lui, să vadă asta. Bun. Deci putem să vedem aici GDP-ul care se contractă pentru prima dată, putem să observăm aici câte luni a fost, câte trimestre a fost aici pozitiv încă din 2021-2022 la final, n-am mai avut contracții puternice, acum pare că e prima zonă de contracție și aș vrea să-l văd pe Jerome Powell că discută despre asta sau să fie întrebat, ok? Bun, încrederea consumatorilor nici ea nu este, uite, a scăzut luna trecută la cel mai scăzut nivel din ultimii aproape 5 ani, indicele a scăzut pentru a 5-a lună consecutiv de la 93,9 în martie la 86 în aprilie, marcând cea mai abruptă scădere pe o lună din august din 2021 și cea mai lungă serie de pierderi din 2008. Cea mai recentă valoare a fost sub prognoza de 87,7. Deci nici asta nu este grozav aici, da? Putem să vedem, încrederea consumatorilor este în picaj destul de mare. Indicele prețurilor PCE, inflația, măsurată de indicatorul preferat al Rezervei Federale, a atins cel mai scăzut nivel din ultimele 2 luni, din ultimele 9 luni aici, putem să vedem. Indicele prețurilor cheltuielilor de consum personal PCE, care exclude costurile volatile ale alimentelor și energiei, a crescut cu 2,6 față de anul precedent în martie. Cea mai recentă valoare a fost în concordanță cu prognoza și a marcat o încetinire de la 3% în februarie. Lunar, prețurile de bază au rămas constante. Deci, din nou, dacă te uiți și la CPI care este în scădere, da? Adică inflația cum este măsurată în mod real, sau inflația core, care și ea este stagnantă și în scădere, dacă te uiți la acest indicator Trueflation, aici pe care vi-l voi pune imediat.
și noi l-am analizat, putem să ne uităm și la Trueflation aici la 1.46, deci nu mai poți să faci caz. Asta acumulat cu aurul care urcă la niveluri istorice, asta acumulat cu petrolul care scade în continuu, în fiecare zi vezi petrolul, scade barilul undeva sub zona de $60 pentru prima dată de o lungă perioadă, care asta ți arată că inflația nu este aici să rămână. Toate astea combinate ar trebui să-i facă în cap lui Jerome Powell, ding, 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 trebuie tăiată dobânda, dacă nu, o să fie prea târziu și dacă o să fie prea târziu o să intrăm în recesiune. Poate asta vrea, rămâne de văzut, vedem ce zice. Eu zic că dacă n-are o atitudine cât de cât mai pozitivă la ședința de mâine, atunci e destul de clar, iar piețele vor reacționa negativ pe următoarele 2-3 luni, poate chiar mai mult dacă el nu dă un hint că da, economia încetinește, toate datele arată asta, ar trebui să fie realist mâine Jerome Powell, deoarece trebuie să taie înainte. Dacă taie forțat, ne-am nenorocit și anul ăsta este pierdut, da? Vom avea oportunități din nou de a cumpăra mai jos, prețurile vor merge mai jos, de asta e importantă ședința de mâine. Eu mă aștept mâine de la Jerome Powell cumva să fie neutru dovish, în niciun caz ca la conferința de presă trecută, dar vom vedea. Piețele pică, putem să observăm acum ceva corecții înainte de FOMC, asta ar însemna ceva cât de cât pozitiv în FOMC sau după FOMC. Vă aștept pe toți mâine, lăsați-vă toate comentariile în secțiunea de comentarii, toate opiniile pe care le aveți, dacă credeți că este necesar să taie acum sau nu, credeți că Trump are dreptate să taie sau credeți că Jerome Powell n-ar trebui să taie, lăsați-le în comentarii. Ne auzim mâine. Daniel Niță out, much love. Aș aprecia dacă ai ajuns până aici să apeși cu putere butonul de like și desigur subscribe pentru a fi prezent mâine pe live-ul de la ora 20:30 ora României. Ai toate linkurile în descriere, le poți vedea aici. De la 25% reducere în Patreon, ai XFew care este sponsorul acestui canal, exchange de cripto românesc, discount 72% pe NordVPN, te poți și răzgândi după prima lună, poți găsi doar prin acest link, acțiuni la fel prin eToro, prin acest link și ETF-uri poți găsi aici, portofele reci, trezor, Ledger, le poți găsi în descriere. Desigur, poți face parte din comunitatea de Discord, ai Discord-ul aici gratuit și desigur mă poți găsi pe toate rețelele de socializare, pe Twitter, X, pe Instagram și tot le găsiți aici în descriere. Stay safe, much love!